Salutare tuturor! După o săptămână foarte caldă, weekendul se anunță a fi și mai fierbinte. Meteorologii transmit vreme caniculară cu temperaturi de până la 35 de grade. De 16-17 iulie va fi fierbinte. Vom avea cer variabil și presiune atmosferică scăzută. Sâmbătă vântul va sufla moderat până la puternic din nord-est. Iar duminică își va schimba direcția din sud-est. Tot duminică sunt posibile aversii de ploaie în nordul și centrul țării. Cum vă pare prognoza pentru weekend? Păi, ca în caniculă, e bine. Vă place canicula? Dar de ce nu? E tare cald. Dar pe iarnă o așteptăm, vara ceva lungă, e a noastră. În capitală, ziua se prognozează plus 31 la 34 de grade Celsius, iar noaptea temperaturile de plus 17, plus 20 de grade. Ce vei face în acest weekend? O să merg neapărat la bazin cu băiețelul meu. Dar nu e prea soare, nu e prea cald. Păi o să avem grijă să ne protejăm cu creme, cu chipiuri. Și doar dimineața, da, până la 11. Exact, da. Și o să avem grijă să mâncăm bine și după aia seara mai ieșim o dată. La nord vom avea maxime diurne cuprinse între plus 30 și plus 33 grade Celsius și minime nocturne de 16-19 grade cu plus. Duminică se așteaptă aversii de ploaie, așa. Da? Nu-ți strică Rău. planurile? Nu strică planurile. De ce planuri Vreau ai? să mă duc la Nistru. Mă duc fac un frăgăriu cu prietenii, să iau cortul, un grătar încolo încoace cu prietenii, vedem dacă plouă. O să fie vers așa, repede o să Păi treacă. sperăm că nu plouă, sperăm. Dar vedem, dacă așa e căldură, o să fie toamnă perfect. În centru se prevede la plus 31 la 3, plus 34 grade Celsius pe timp de zi și de la plus 17 până la plus 20 grade pe timp de noapte. La sud, în timpul zilei, se vor înregistra de la plus 32 la plus 35 grade Celsius, iar noaptea de la 18 până la 21 grade. Deja e 15 iulie, înseamnă că jumate de vară s-a dus. Ai reușit să o simți? Sincer, nu prea. Ce? Munca și asta e plictiseală. Dar pentru a doua jumate, ce avem în plan? Plănuim să ne odihnim, să simțim măcar, cum s-ar spune, sfârșitul verii, dacă nu și început. Jumătate din vară deja a trecut, așa că grăbiți-vă să profitați de zilele fierbinți, de soare, de plajă, pentru că la iarnă cu siguranță ne va fi dor de el.